ați concluziile acestei comisii. Și încă o întrebare foarte scurt, tot de actualitate, cu referire la reforma spitalicească. Ați văzut că sunt foarte multe discuții în societate. Am văzut din discuții cu colegii noștri din administrația publică locală, unii s-au avântat chiar să protesteze împotriva închiderii spitalelor. Trebuie să recunoaștem că a fost o greșeală de comunicare, de aceea, doamna ministru Glavan, trebuie să avem grijă cum comunicăm. Ori vreau să spun un lucru foarte important acum. Nimeni nu are de gând să închidă niciun spital acum. Nu există un document aprobat în acest sens. Iată, din acest punct de vedere, fac un apel către toți să stea liniștit. Pe de altă parte, avem o constatare că nu există cea mai înaltă calitate și cele mai înalte servicii în dimensiunea spitalicească, dacă vreți, sau în general a domeniului de sănătate, și cred că cu toții sunteți de acord aici. Asta ar însemna că lucrurile oricum trebuie schimbate în acest domeniu. Și iată, atunci când vorbeam despre trei reforme importante: domeniul sănătății publice, medicina primară și sistemul spitalicesc, aceste trei direcții toate trebuie reformate. Poate reușim acum în această sesiune să o scoatem la capăt cu sistemul de sănătate publică și în continuare trebuie să lucrăm asupra conceptului de reorganizare, de reformare a sistemului spitalicesc și medicina primară. Și atenție aici, pentru că fiecare reformă este orientată să ofere servicii de calitate. Adică oamenii, în urma reformelor, vor simți, și eu asigur acest lucru, că lucrurile s-au îmbunătățit. Iată, unind prima declarație, că nu se închide niciun spital, și în urma reformelor, serviciile vor fi mai bune, acest mesaj trebuie de transmis la toți. De aceea, noi vom lucra în continuare asupra elaborării unui concept și după care va fi discutat, oamenii trebuie să înțeleagă că vor avea de beneficiat doar de servicii calitative. Și în continuare trebuie să fim foarte atenți cum comunicăm, pentru că avem foarte mulți prieteni care încearcă să interpreteze toată activitatea guvernului. Reformele nu sunt pe placul, în primul rând, șefilor care conduc unele unități și care au de pierdut fotolii. Dar, în același timp, cum spuneam, ele vor fi pe placul tuturor cetățenilor, pentru că vin să ofere calitate. Și dacă vorbim despre reforme, știți că a fost aprobată și publicată deja legea cu privire la